Good morning, everybody! Bună dimineața, român de pretutindeni! Suntem în a doua zi, deja am filmat două vloguri. A trebuit să petrec mult timp la calculator în această dimineață pentru a descărca tot ceea ce am produs ieri. Am și creat un vlog, dar internetul de aici este foarte încet și va dura mult până îl voi urca pe YouTube. S-ar putea ca în următoarele zile să vină primul vlog din Alaska. Am avut o zi extrem de bogate în evenimente ieri, dar astăzi începem din nou să explorăm această zonă în care ne aflăm în momentul de față. Vreau să vă prezint locația în care am înoptat primele două nopți și apoi vom merge din nou în Denali, în acest minunat parc, pentru că ne-am propus două hike-uri, depinde de vremea de afară. Astăzi, după cum vedeți, s-a înorat, se anunță și ceva ploi, dar suntem pregătiți pentru aceste intemperii ale vremii. Știam că în Alaska vremea este mereu surprinzătoare. În funcție de ceea ce se va întâmpla, ne vom face planul. Aici este inutil să-ți creezi un itinerar, pentru că acesta poate să fie schimbat din clipă în clipă. Am încărcat mașina, hai să facem și o prezentare scurtă a primei cazări pe care am avut-o. Intrarea se face pe un deck, după care ai acces în casă. Am avut o masă pe care nu am folosit-o, un grătar unde la ceas de seară am pus bucăți de pește și alte chestii. Vedeți peisajul pe care vi l-am tot prezentat în spatele acestei căbănuțe. O clădire sau o cabană destul de atrăgătoare. Hai să vedem ceea ce găsim înăuntru. Prietenii mei încă mai care bagaje la mașină. Voi merge sus până când se va elibera. Așadar, de la intrare ai niște scări în dreapta, pe care urci și aici sunt două dormitoare destul de mari. Fiecare dormitor are câte două paturi. A arătat minunat, parcă ne-am simțit la munte în România. Hai să vă prezint și celălalt dormitor unde au înoptat cuplul de tineri care a venit de la New York. Acesta este mai micuț ca și spațiu, dar paturile la fel ca mărime. Ok, totul se face pe repede înainte. Aici un closet sau o debara, cum îi mai spunem noi românii. Mergem înapoi la primul etaj. Hai să vă arăt cum se vede de sus. Aici este zona de dining, unde este un fotoliu, o canapea și acolo am avut o masă unde am stat și am mâncat. Ok. Aceasta este o bucătărie de tip american, dotată cu de toate. Hai să vă prezint baia normală. Chiuvetă, toaletă, prosoape pentru toată lumea și o vană cu duș. Ok, aceasta este bucătăria. Aici este mechanical room, nu am să intru pentru că nu e nimic de văzut. Este un boiler și o centrală, probabil. În fine, aceasta este bucătăria. Micuță, cochetă, cu mașină de spălat vase, aragaz, cuptor cu microunde, dulapuri, frigider cu congelator. Am avut și o mașină de cafea. Proprietarul ne-a lăsat câteva opțiuni aici pentru a putea să folosim această mașină de cafea. Cam atât pentru această prezentare. Am avut căldură foarte bună. Acest aparat acoperă toată casa. Minunat. Și la final hai să vă arăt peisajul. Când am venit aici și m-am uitat pe geam în prima dimineață, am înlemnică, am văzut acest peisaj. Această culoare a naturii în momentul de față care te înnebunește.
Ok, acum voi merge la mașină pentru că astăzi mi-este rândul meu să conduc, că prietenii mei mă așteaptă deja și nu vreau să-i țin în loc, că ne așteaptă o zi plină de evenimente. Am ajuns din nou în Denali. Parcă vom face un hiking la prima oră. Încă nu știu cum se numește traseul pe care îl vom urma și nici lungimea acestuia. Vă voi da informații pe parcurs pentru că prietenii mei au stabilit traseul de astăzi. Vremea este schimbătoare. Într-o parte cerul este senin, în spatele meu, după cum vedeți, avem nori. Mai picură, mai iese soarele. Acestea sunt condițiile meteo, dar nu ne plângem. Suntem echipați corespunzător cu tot ceea ce ne trebuie pentru orice vreme. Ok, să înceapă distracția. Wow. Okay. Oamenii întrebau dacă am luat spray-ul pentru urs. L-am uitat la mașină, dar sunt foarte circulate aceste hiking-uri și cred că nu avem nevoie. Sorin, vrei să merg la mașină să-l iau? Întreabă pe el dacă vor. Ok. Guys, I can do to bring the spray if you want. I think we should have one, honestly. Just one maybe. All right. I think we should have one. All right. Mă duc la mașină să aduc spray-ul. Ok, este greu de pronunțat. Hiking-ul pe care îl facem astăzi se numește Horace Shoe Lake, bla bla bla. Contează mai puțin pentru voi aceste informații. Cât de lung e, Sorin? 3,5 mile. Ok. De aici începe hiking-ul. Să sperăm că vremea va ține cu noi. Iată cum se numește Horseshoe Lake Trail. Unele pronunții sunt dificile și pentru mine. De exemplu, îmi este greu să spun atunci când merg undeva și am nevoie de ceva care are culoarea turcoaz. Niciodată nu reușesc pronunția. Dar oamenii sunt foarte amabili și înțeleg ceea ce vreau. Ok. Prima parte cred că va fi foarte ușoară. Este o zi de luni. Și astăzi s-ar putea ca să întâlnim foarte puțini oameni pe traseu. Din acest motiv ne-am întors la mașină să luăm spray-ul pentru urs, pentru că niciodată nu se știe cine ți apare în cale. Nu simt oboseală. După prima zi am crezut că o să am febră musculară, dar zilele premergătoare acestei vacanțe au fost pentru mine unele pline de activități, atât la locul de muncă, cât și prin parcuri am alergat pentru a mă pregăti și a fi în formă fizică de vis pentru această vacanță. Cum ar fi fost acum să-ți nac în pat cu febră musculară? Nu prea plăcut, cred că. Nu știu voi dacă puteți să observați foarte bine culorile astea ale naturii în momentul de față. Pe mine mă năucesc. Chiar vorbeam cu un prieten la telefon în această dimineață și mă întreba cum e în Alaska. Îi explicam că ce vezi prin obiectivul de filmat pe care oamenii îl folosesc este 50% din realitate. Restul de 50% trebuie să descoperi tu venind aici. Poate am folosit cuvinte exagerate în opinia unora. Ieri, fiind și prima zi, m-am extaziat la maxim, dar să știți că lucrurile au fost reale, nu am exagerat deloc. Păcat că nu pot să surprind realitatea în adevăratul sens al cuvântului, dar încerc să vă ofer niște vloguri de senzație.
Sper să împrăștiați postările mele și să vină mai multă lume pe canal, deoarece în momentul de față suntem foarte puțini și mi-ar plăcea să avem o comunitate mai mare, mai ales că pentru următorii ani îmi propun niște vacanțe pe care, sau mai bine zis, la care nici nu visam în clipa în care viețuiam pe tărâm natal. De aceea vă rog încă o dată să distribuiți sau să reprezentați și altor persoane care vor să urmărească postările mele, pentru că dacă îmi dați o mână de ajutor, lucrurile vor merge și mai bine. Îmi dă și mie acel feeling, acel vibe de a continua această muncă. Știți că este extrem, extrem de dificil, mai ales aici în vacanță, când vrei să te bucuri de natură, tot timpul să ai după tine o recuzită cameră de filmat. Și acum îmi îngheață mâna pe telefon în timp ce vorbesc cu voi. Cabluri. Seara când mă întorc în cameră, trebuie să descarc totul, să pun în fișiere, să le duplic, să am rezervă în caz de încrapă hard discul extern pe care l-am, să am totul pe alt card. Nu mai pățesc ca atunci când am fost în Florida, mi-a crăpat un SD card și am pierdut o grămadă de informații. Astăzi m-am trezit cu 3 ore mai devreme pentru a pune la punct lucrurile în laptop. Am luat și laptopul cu mine. Am o grămadă de lucruri. Poate pare că mă plâng, dar încerc să vă explic că aș vrea, cel puțin pentru mine, ca această muncă pe care o întreprind să fie și răsplătită. Sunt câteva persoane care îmi sunt alături, dar m-aș bucura să vină mai mulți oameni. Alaska este un tărâm de vis din toate punctele de vedere. Suntem abia în a doua zi de explorat. Vă dați seama că mai sunt 7-8 zile în care vom avea activități de toate tipurile și vor veni vloguri extraordinare. Să sperăm că lucrurile vor decurge bine și filmările vor fi de calitate. Arată foarte interesant această cărare. Ce îmi place foarte mult, că traseele sunt bine construite, amenajate și mereu te simți în regulă. Se pare că sunt foarte călcate. Vă spuneam ieri că în acest parc anual ajung aproape 1 milion de oameni. Mie mi se pare totuși puțin la ce poate să oferă o astfel de locație. Dar probabil pentru că a fost această pandemie, mulți oameni și-au anulat concediile în Alaska. De câte ori merg pe o astfel de cărare, îmi vine să cânt o melodie pe care o fredonam cu foarte mulți ani în urmă și pe care poate ați mai auzit-o pe acest canal. În codru verde, nai, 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 mereu uit versurile, nai, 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 nai. Foarte faină piesă folk. Am să mă străduiesc să învăț și versurile, chiar dacă vocea nu mă ajută, măcar versurile să le pot rosti sau cânta. Uitați cum este amenajată această cărare. Foarte fain. Vă spuneam că în 1917 acest parc a fost upgradat pentru a putea fi vizitat de turiști. Sunt foarte multe hiking-uri. S-au muncit extrem de mult pentru ca noi cei ce venim să ne bucurăm de aceste cățărări montane, să avem toate condițiile. Pentru că în această dimineață a fost foarte ocupat cu descărcarea vlogurilor, filmulețelor de ieri,
Nu am multe informații despre hiking-ul de astăzi, dar probabil vom ajunge din nou într-o zonă de vis. Mi-ar plăcea să văd și un lac, pentru că în vlogurile postate de alți colegi de breaslă, dacă se poate spune astfel, am văzut niște culori ale luciului de apă de senzație, acel turcoaz care năucește orice privitor. Vom vedea. Oricum, mâine ne vom duce în altă locație și vom schimba și din activități. Dar totul la momentul potrivit. What you doing, my friend? You are too quiet in this morning. Ai impresia că efortul de ieri a fost unul destul de apăsător, pentru că nu toată lumea se simte în formă. Dacă veniți în Alaska, trebuie să luați trenul care străbate cele mai interesante zone. Vedeți această linie pe care noi o traversăm în momentul de față? Ea duce până sus către Fairbanks, unde locație în care veți găsi, cred că, cele mai interesante chestii din Alaska. Noi nu vom merge acolo. Trebuie să lăsăm ceva și pentru următoarea excursie, următoarea vacanță. Și mai mult decât atât, avem atâtea de văzut încât nu avem timp să atingem toate țintele. Am înțeles că trenul parcurge o distanță destul de mare. Ai nevoie de 8-12 ore, nu știu exact. Plafonul acelor vagoane este din sticlă sau din ceva transparent, pentru ca turiștii să poată vedea peisajele și mai bine. Ai toate condițiile, vagon, restaurant, fotolii, doar stai și te uiți de la măsuță în fața unui pahar de vin, admirând peisajele pe care le găsești de-a lungul traseului. Această cale ferată taie și parcul Denali. Probabil costul unui bilet este destul de mare, dar nu vreau să vă dau acum informații, pentru că în următoarea vacanță cu siguranță voi merge acolo. Vreau să iau un tur, dacă nu, să încerc să găsesc niște localnici, să descoper viața pe care ei o au, pentru că în visele mele nebunești m-am regăsit în acele locuri, trăind pe cum oamenii din acele zone, pescuind, vânând, toate că mie nu-mi place să vânez, dar având o viață în natură. Poate că este prea târziu, dar niciodată nu se știe. Am venit și cu scopul de a vedea cum decurg lucrurile aici. Am fost dezamăgit puțin de cum arată acest oraș unde am aterizat Anchorage, dar probabil există și o parte mai atrăgătoare. Locurile pe care noi le-am vizitat așa în trecere rapidă nu arătau prea bine. Undeva printre copaci se zărește un lac. Se pare că vom ajunge acolo. Din ce văd eu, peisajul este de vis. Acum îmi pare rău că nu mi-am luat o undiță micuță doar pentru a încerca să prind un păstrăv, pentru că am văzut mulți vloggeri că fac acest lucru. Lacurile sunt pline de păstrăvi. Bineînțeles că îți trebuie și un permis, sau poate aici chiar nici nu poți pescui, dar atunci când ajungi pe culmile montane și găsești un lac, acolo cu siguranță poți să îți încerci norocul. Uitați cum arată de sus, ce pot să vă mai spun, dacă folosesc chiar cuvinte de tipul incredibil și nemaipomenit, poate spuneți că exagerez. Ne-am oprit să facem o poză de grup. Îmi pare rău că nu am la drona
Ce cadre de vis puteam să surprind. Deci, v-am spus, nu se vede prin obiectiv ceea ce văd eu cu ochiul liber. Deci, muntele din fața mea are atâtea culori încât nu vă puteți da seama. Între timp am ajuns pe marginea unuia dintre lacuri. Vă dați seama ce pești sunt aici? Ok, ne vom continua drumul spre următoarea poziție. Cred că va fi tot un lac. Minunat! Ne apropiem de un râu care străbate Parcul Național Denali. Cu siguranță, în plinul sezon aici, vin pescari sau dacă nu, 100% salmonul este la discreție, pentru că Alaska reprezintă habitatul acestora. Probabil și acum se poate prinde mare. Nu văd pe nimeni. Poate și pentru că ne aflăm în Parcul Național și aici s-ar putea ca pescuitul să fie interzis. Nu știu în ce direcție vom merge. Ce frumos se vede. Și crestele ninse. Hai să apropiem cu zoom-ul. Plafonul de nord deja a acoperit crestele munților. Nu se mai văd atât de bine precum în urmă cu o zi. Acest hike a fost foarte simplu. Aproape că nu am avut diferență de nivel. Probabil prietenii mei au ales unul pentru relaxare după efortul pe care l-am depus ieri. Hai să mă apropiu și eu puțin cu obiectivul de filmat de albe acestui râu. Este bine dacă veniți într-o astfel de locație, să aveți spray-ul pentru urs cu voi, deoarece dacă apare salmonul prin zonă, cu siguranță ursul va veni și el să se bucure de această hrană proaspătă. S-ar putea ca mâine sau poimâine să mergem într-un loc unde putem surprinde acești urși care se înfruptă din salmon. Peștii respectivi sunt unii la final de ciclu, urcă pe râuri pentru a depune igrele, după care își dau duhul. Este un ciclu de 4 ani, care se tot repetă. Dar am vorbit despre acest lucru în anumite vloguri pe care le-am creat atunci când a fost la pescuit de salmon. Culoarea naturii este incredibilă. Acolo sus undeva este calea ferată, vă dați seama ce peisaje sunt. Din acel tren cred că se vede mirific.
Ne plimbăm în jurul acestui lac. Am ajuns pe malul celălalt. Ce frumos! Păcat că lumina vine direct în aparat și nu se vede cât de splendid este peisajul de această cărare care curge pe malul apei. Această plimbare de dimineață, până la urmă, nu este chiar un hiking, ci o drumeție, pentru că traseul este fără diferențe de nivel. Totuși am găsit aceste peisaje minunate. Am văzut că apa este foarte adâncă, dar atât de limpede. Incredibil. Probabil peștele de aici are un gust deosebit. Siguranță este plin de păstrăvi. Ce ziceți, oameni buni? Nu știu dacă voi vedeți prin obiectivul de filmat cum arată peisajul în realitate, dar cu ochiul liber pur și simplu este mirific. În acest punct se sfârșește vlogul pentru că am adunat deja prea mult material pentru o postare. Dacă vom mai lua un hiking, cu siguranță voi filma, dacă nu, cam aceasta a fost aventura în Denali Park. I hope you enjoy this video. Mă bucur că m-ați urmărit, sper să vă bucurați de această filmare. Și rămâneți pe recepție, pentru că vor urma multe vloguri. See you next time!